Salutare! Acolo un proaspăt. Pălămiță proaspătă. Cefal. Minunățile de cefal. Și de la avem și aici la bax. Μου το σκοτώσε σου λέω σε ένα λεπτό. Ήταν η στιγμή που σε είδα εκεί. Να έχεις μες στην αγκαλιά σου κάποια άλλη εσύ. Να τη χαιρέσαι την καινούρια σου αγάπη. Να τη χαιρέσαι και να με κέρνας φαρμάκι. Να τη χαιρέσαι. Avem și aici pălămită. Uitați chefalul. Puișoare ăștia de caraș la 700, 800, 1 kg, 1 kg 200. Mergem și în spate. Doradă, păstrăvior. Aici avem somon, creveți. Acolo este doradă curățată, eviscerată. Cel la bivan de mare sălbatic. Da, bivan, lup de mare sălbatic. Ăla e sălbatic de acolo, din partea asta. Și acela este de acvacultură. Crab sălbatic. Se întâmplă acum, Cherhalaua Bolintin Vale. Vă așteptăm cu drag. Uitați aici pe spețime. Gaura.